pomparea după ultima serie. Salut și bine revenit pe canalul meu. O bună dimineața. Astăzi vom face un antrenament scurt și o să integrez spatele. O să simulez un exercițiu. Nu o să simulez, o să pullover care făceam cu gantera la sală. O să încerc să-l fac la bară și cu elasticul. La fel și la sală te-i face din poziția asta, da, cu inspir, expir. Așa. Și poți să-l faci și pe spate cu gantera. Inspir, expir. Da? Deci pullover poți face pe spate, pe băncuță cu gantera, cel clasic. Da? Și la scripet. Eu aici o să încerc să-l fac la bară, cel clasic cu bara. Da? Și după aia cu elastic. Păi o să mă fac tracțiuni, priza supinație, flotări la paralele, flotări din declinat. Să fie scurt și intens. Hai, spor! Deci acum o să încep cu pullover la bară și anume o să încep să-mi ridic corpul, da? Și să mă împing. Da. Încerc să nu fac foarte mult balans și apoi o să fac superset cu elasticul. Intră destul de bine. Când am zis superset, mă refer mai mult la pullover, și anume cel cu bara și cel cu elasticul. Ce urmează să fac, de fapt, e un triset, că o să urmeze și tracțiuni la bară, priza supinație și tot un exercițiu de spate. Triset fiind 3 exerciții fără pauză pe aceeași grupă musculară. E super serie pentru pullover, ar veni, și triset pentru spate. Bine dimineața, când e răcoare. Mai încolo, dacă vine soarele în zona asta, se încălzește și devine mai greu. Fiind mai cald, respir mai greu. Bun. Acum trecem la flotări la paralele. După aia flotări declinat și încheiem circuitul de astăzi. O să facem 3 serii.
Și flotările îndeplinat. Și mai avem două serii. Trebuie să termin rapid. Mai am treabă. Dacă mai am timp și energie, să fac patru. Mi-am și mâncat destul de devreme. N-am pauză de o oră. Sper să nu vină înapoi. Trecem la următoarea serie. Dă picou jos. Mă bronzez frumos.
Mai am o serie, da. Cred că mă încadrez să fac două. Și gata, antrenamentul de azi. Numărul de repetări, minim 12. Poți să faci cu respos, adică cu pauză, și să mai faci alte repetări. În circuit se economisește și timp, sar și mai multe calorii. Nu o să mai filmez celelalte serii, să nu fac video prea mare și așa nu știu dacă lumea se uită până la capăt. Nu uitați încălzirea întâi, da? Cu elasticul, da, articular. N-am mai filmat încălzirea. Și la încheieturi, da? Să încheieturile să le încălziți, da? Pentru flotări, pentru flotări la paralele. Și ne vedem data viitoare. Like, subscribe și spor. Nu ratați nicio zi de antrenament.